Dar Maia Sandu nu dorește, scrie Iulian Axinte. Și îți dorească Iulian Maia Sandu? Îți dorească cetățenie rusească sau să dorească să o dezică de cea rusească? Dacă se dezică de cea rusească, ea întreabă întâi să o aibă. Ea nu are cetățenie rusească sau rusă, cum se mai spune, și ea nu are cum să dorească că se dezică. Da, în privința lui Usatăi, alții zic că el face circ. Cine știe? Dar vom vedea. Timpurile se va arăta. Pe orice temă, pe orice problemă n-ar discuta oamenii Moldova, tot se întoarce în altă parte și Maia Sandu e vinovată. Dacă plouă, Maia Sandu e vinovată. Dacă drumul e rău, Maia Sandu e vinovată. Dacă se sfădesc deputații în Parlament, tot Maia e vinovată. Voi băieți, treziți-vă o leacă. Ea are lucrul ei și ea nu are cetățenie rusă, nici americană, cum se scrie în comentarii. Ea are numai română, posibil, și moldovenească, sigur că are. După cum am văzut la cutia neagră, Renata Usatăi nu prea tare dorește să dezică de această cetățenie, de acest pașaport. Dar vedem, cred că postul ăsta important în securitatea statului îl va impune să dezică totalmente de pașaport rusesc. Rămâne să așteptăm. Renata Usatăi știe că se șadă pe cal, el înțelege și el vrea la peste 4 ani să fie mai mulți deputați din partea partidului nostru să fie în Parlament. Băiatul este deștept și pot eu să spun. Cred că până la urmă el totuși a să bat cu pumnul în chept că eu am vrut să arunc pașaportul rusesc, dar Moscova nu-mi dă voie. Un fel de circ, un fel de show. Voi ce credeți? E show sau el într-adevăr vrea să scape de pașaport rusesc?